Ședința extraordinară de ieri, 24 septembrie, foarte scurtă de altfel, a fost mai interesantă la punctul diverse, ca întotdeauna. Așa s-a aflat că după alegerile pierdute din 9 iunie, primarul Florin Oancea, încă în funcție până la sfârșitul lunii octombrie, nu a mai fost văzut prin primărie, iar cel care conduce primăria Deva cu delegare de atribuții este viceprimarul PSD Ovidiu Moș. Oancea convoacă ședințele de Consiliu Local, apare ca inițiator de proiecte, dar în lipsă, pentru că n-a mai dat nici prin primărie și nici măcar la ședințele convocate chiar de el. Vă informez că la ședința de astăzi participă domnul viceprimar Moș Ovidiu, căruia prin dispoziția numărul 1733/2024 i-au fost delegate atribuțiile primarului municipiului Deva, doamna Oana Diana Mura, secretarul general municipiului Deva, domnul viceprimar Cocăcean Ferdinand Zoltan, domnul Berbeceanu nu e director, precum și șef ai serviciilor și birourilor din cadrul aparatului de specialitate al primarului și a serviciilor din subordinea Consiliului Local. Vreau să știu dacă mai avem primar sau vine la program doar ca să semneze aceste delegări. Pentru că după alegeri nu l-am văzut în niciuna din ședințele de Consiliul Local. Mi se pare ceva sfidător la adresa cetățenilor, în primul rând, nu a noastră. Și dacă tot susține aceste proiecte de hotărâre pe care le semnează, ar trebui să fie, cred, din bun simț, prezent la ședințe. Deci exact ceea ce spunea și domnul Mara, nu vedem decât, sau auzim doar că semnează dispoziții, dar nu le și vedem. Cam atât, mulțumesc. Din moment ce le semnează, înseamnă că există. Emanuel Cleș, viitor consilier local în următorii 4 ani, le-a adus aminte aleșilor locali că legea le permite să-l oblige pe primar să participe la ședințele pe care le convoacă. Și eu eram curios dacă primăria municipiului Deva, dacă municipiul Deva mai este reprezentat prin funcția de primar. Și chiar aș vrea... Chiar, ok, mă bucur să aflu asta. Eu am dubii serioase că mai există. Aș vrea să propun cu domnilor consilieri local, conform prevederilor codului administrativ, poate să-l interpeleze pe primar, să-i ceară să participe la o ședință de Consiliu Local și acolo, eventual, să-i ceară să clarifice aspectele care doresc să le clarifice. Deci, codul administrativ prevede că atribut al Consiliului Local să interpeleze primarul, să participe și să dea curs invitației și să răspundă la toate neclaritățile care trebuiesc într-un fel sau altul clarificate. Cu un singur punct pe ordinea de zi și cu o parte dintre consilieri care au participat online, ședința extraordinară de ieri a durat puțin mai mult de 10 minute, cu tot cu intonarea imnului.